Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Sunt foarte mândru să asist la ascensiunea unei fete pas cu pas timp de 3 ani. S-a luptat cu uriași și monștri ca o prințesă de basm și încă o face. Determinarea, curajul și inima ei frumoasă nu au cedat. Pașii ei mici devin pași mari și o numesc Jeanne d'Arc pentru curajul ei și a mea Audrey Hepburn pentru eleganța și frumusețea ei. Curajoasă, hotărâtă, foarte elegantă, foarte frumoasă și o actriță de succes extraordinar. Numele ei este Slatircoglu. Uneori ca o fetiță, alteori o femeie atrăgătoare, când tristă, când fericită, dar întotdeauna foarte frumoasă, inteligentă, curajoasă, hotărâtă, provocatoare și foarte reușită. Fie ca drumul tău să fie clar și ușor, dulce fată. Așa este, uneori ca un copil dulce, alteori ca o femeie frumoasă și senzuală. Dar este întotdeauna foarte frumoasă, inteligentă și hotărâtă. Rezumă ceea ce se gândesc cei mai mulți dintre noi. Mă bucur că o femeie din țara ei natală a spus asta pentru că sunt uimit când compatrioții ei disprețuiesc cu brutalitate succesul pe care l-a avut cu atâta aroganță de când a ieșit, fără comparație, să laude o fată din țara natală altele ok, onoruri femei din propria ei țară și chiar străine ca bătrân sincer din păcate va fi greu pentru cei care au crescut. Frumoasa Slatircoglu cu ochi verde smarald, frumuseții naturale, vei avea o mai strălucitoare și strălucitoare când Dumnezeu îi va da răbdare, inima, arta și talent. Te-ai luptat și cu probleme, vei obține multe în viață. Succes domnișoară, Doamne să te binecuvânteze Sila, știi cum este frumusețea ta? Șoapte de primăvară auzite în ultimele zile ale lunii martie. Iernează, dar anunță vremea primăverii. Ești la fel de frumoasă ca florile de primăvară care stau pe copac la începutul lunii aprilie. Ești la fel de frumoasă ca sonetul ploii de primăvară. Ești frumoasă ca curcubeul care apare pe cerul albastru după ce se termină ploaia de primăvară. Ești frumoasă ca soarele care iese din spatele norilor după fiecare ploaie de primăvară. Ești frumoasă ca stelele care strălucesc pe cerul întunecat al deșertului. Pe scurt, ești la fel de frumoasă ca toate frumusețile din lume, draga mea Sula. Sunt foarte mândru să asist la ascensiunea acestei domnișoare pe care am urmărit-o timp de 3 ani. S-a luptat cu uriași și monștri ca o adevărată prințesă de basm și încă o face. Ea împinge neobosit înainte cu determinarea, curajul și inima ei frumoasă. Pașii mici devin pași mari. O numesc Jeanne d'Arc pentru tenacitatea și curajul ei și Audrey Hepburn pentru grația și frumusețea ei. Astăzi, când am văzut o fotografie cu el ca chipul unei reclame în magazinul pe care le reprezenta, am simțit căldura din interior și am fost mișcat. Este o actriță curajoasă, hotărâtă, extrem de elegantă, magnific de frumoasă și obține un succes fenomenal. Numele ei este Slatircoglu, uneori ca o fetiță, alteori o femeie atrăgătoare, alteori tristă, alteori veselă. Dar întotdeauna foarte frumoasă, inteligentă, curajoasă, hotărâtă, o luptătoare și o femeie grozavă ca ai succes. Fie ca drumul tău să fie clar și luminos, dulce fată. Mulți dintre noi știam toate lucrurile urâte care i s-au făcut lui Sula. L-au insultat și umilit în mod persistent și sistematic pe Sula cu un fel de reclame false. A fost groaznic să știi că există oameni atât de răi și, mai presus de toate, că toți sunt bătrâni în comparație. La Sila. Națiunea ar fi trebuit să vadă cum tinerilor li se oferă o șansă și nu sunt profitați și acuzați în mod fals. Din fericire, părinții lui Sula și-au crescut fiica și au făcut-o un membru util al țării lor. Nimeni nu știe cu adevărat ce s-a întâmplat, dar el știe și nu o spun, dar ceva grav s-a întâmplat în acel studio de înregistrări pentru că toți tovarășii de timp ai lui Sla au părăsit serialul, lăsând doar o jumătate de duzină din ei să rămână acolo, umorul bucătar Dom și micuțul Iusuf,
ceilalți au plecat cu toții. De fapt, seria originală practic s-a încheiat fără sens. Am pierdut povestea încredințată și băieții nu o văd, dar am păstrat primul și al doilea sezon care au fost grozavi în sezonul al treilea. Si la Dumnezeu să te binecuvanteze, zi să fie cu tine, si toate caile tale către succes și fericire sunt clare, ai grijă, fata, nimeni nu lasă lumea asta neplătit, si oricine te-a gresit va fi judecat de dreptatea divină la judecata finală, tu ai pe a ta lumină naturală și inteligență și nimeni nu poate umbri asta. Toți sunteți tineri și dedicați talentului vostru, aveți totul pentru a fi cea mai strălucitoare stea din univers, tot ce trebuie să faceți este să fii tu însuți sincer, să fii sincer. Dumnezeu întârzie, dar cu siguranță sângele lui Hristos te acoperă și îndepărtează toată mizeria din calea ta și ti aduce succes și prosperitate. Ti doresc mii de binecuvântări. Caramel s-ar trebui să răspundă pentru tot. Pentru că toată lumea citește și urmărește tortura unei tinere capabile și muncitoare de 2 ani. Este rușinos că nici nu am avut ocazia să încercăm asta. Răsfoind imaginile și știrile cu întârziere nu numai pe canalele de informare despre acest eveniment care s-a întâmplat în această serie și citind ce se spune despre modul în care a procedat casa de producție Nazmie Kardashian cu directorul și managerul lui Halil, dar și cu conștientul său, atâtea comentarii în atâtea limbi despre acest fapt, cum poate continua să obțină acte, contracte și recunoaștere, atât în Turcia, cât și mai ales la nivel internațional când au dat dovezi vizibile cu cei implicați, care va fi condamnat și pedepsit mai aspru. De la producători, regizori și alte case de producție, iată o lucrare de denigrare și umilire a unui actor care, din păcate, a făcut un bumerang împotriva tuturor celor implicați, pe măsură ce timpul a trecut și după cum arată timpul. Primăvara 2022 și astăzi 06/24/2023 încep să prindă contur. Nu înțeleg cum este posibil ca un bărbat atât de frumos, inteligent, versatil ca artist, să se lase catalogat drept cel mai rău, de a fi un narcisist, un profitor fără morală sau demnitate care a încercat să-i facă pe toată lumea să creadă că el o iubea pe Sila. Nu știu ce gândește mama ta despre asta. Trebuie să fie foarte greu și trist să vezi cum își exprimă fiul Halil, ca un bărbat imatur care profită de femei și le folosește pentru a-și satisface dorințele intime. Cu toate acestea, dacă a regretat tot ce a făcut unei fete frumoase, drăguțe, de succes, care ar fi putut foarte bine să fie mama perfectă pentru copiii săi, s-ar putea să fie deja prea târziu pentru regrete. Cred că Sila, fiind o fată de principii și care pare să se fie îndrăgostit cu adevărat de Halil, nu îl va ierta atât de ușor. Desigur, dacă tot ce se spune despre Halil este adevărat, toată lumea merită beneficiul îndoielii. Mi-aș dori foarte mult să fie totul o minciună și că și el o iubește și o respectă pe Sila. De multe ori presa este foarte senzațională pentru a atrage atenția și a vinde multe exemplare. Celălalt punct este că cum ar putea Halil să preferă o persoană fără experiență în actorie, care nici măcar nu cunoaște limba Turciei și care nu ar contribui prea mult la cariera sa de actor și la rolul principal al lui Emanet. Se spune că Halil a învățat pe Nanuca să călărească pe un cal și să folosească arcul și săgeata. De asemenea, s-a comportat cu ea de parcă ar fi cunoscut-o de ani de zile, având niște scene de dragoste foarte compromițătoare, Nanuca fiind o femeie căsătorită cu o fiică și care și-a părăsit familia mică în Georgia, de unde este singură, și a stat la Istanbul mai mult de un an filmând scenele lui Emanet. Era întotdeauna prea aproape de Halil, chiar ținându-se de mână. Incredibil într-adevăr. Ca fan Halil, mi-aș dori să fie totul o minciună. În cazul meu, nu le-aș permite să vorbească atât de urât despre mine, dar nu îl văd pe Halil făcând nimic. Sper să se trezească de dragul lui și de cariera lui. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările.
fi sănătos. Pascali.